Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition. Ei bine, am făcut o nouă lume. De ce? Pentru că prima cu care am filmat și data trecută se pare că s-a băguit. Nu am nici măcar cea mai vagă idee de ce, dar pur și simplu când intram așa în chest, luam ceva și când ieșeam se băguia. Era foarte iure, așa că am șters lumea și am făcut alta nouă, dar nu contează așa de mult. Singurul lucru care chiar mi-ar plăcea este ca să știu când e zi și când e noapte. Practic eu acum sunt într-o mină. Ce încerc eu este să fac. Ei bine, cam așa ar fi intrarea în mină. Pe aici. Și așa mai departe. Am găsit și niște iron și mult coal. Și aici practic ar fi camera mea temporară, pentru că încerc să-mi fac și o casă afară. Îmi trebuie sabia. Așa, și cred că o să trebuiască să-mi fac alta. Astea două nu-mi trebuie, îmi trebuie toporul. Așa. O săbiuță. Îmi trebuie un morcov dacă vreau să fac aia. Bun. Ce vreau eu ca să fac este să găsesc o șa pentru calul meu. De ce? Pentru că vreau. Da, mi-am făcut casa așa. Practic e ascunsă. Pur și simplu pun dirt-ul și gata. Asta e mina mea secretă. Și casa mea pentru un moment. Pentru că eu încerc să-mi fac o altă casă în copac aici. Care... Nu cine știe ce. Să scap și de frunzele astea. Așa. Un sapling. Și așa. Bun. Fac. Bun, deci mai trebuie lemn ca să fac acea casă. Dar mai întâi... Uite calul meu acolo. Ce faci, căluț? Levitezi? Oricum. Mă duc să pescuiesc și what the fuck, trece un avion așa de aproape. Așa. Pescuim. Vreau neapărat ca să pescuiesc foarte mult, ca să-mi iau un saddle, să pot călări calul ăla, fiindcă, sincer, chiar nu am chef să călătoresc pește. O să pescuiesc aici până când primesc un saddle. Încă un pește. Și cu ocazia asta, practic, mai iau și ceva de mâncare. Du-te acolo.
fac? Nu vreau un pește balon. De ce primesc pești? Alt pește. E destul de ciudat, după update-ul ăsta primești pești mult mai repede. Înainte, parcă era mai greu ca să iei un pește. Ori asta, ori n-aveam eu cu noroc. Dar deja am prins 4 pești. Du-te. Să mă duc aici. Haide, dă-mi un saddle. Vreau un saddle. Mie că se face noapte și după aia vin monștri. Da, bun, mi s-a dus norocul. Mi s-a dus norocul la pescuit. Aș putea să mă duc prin dungeon-uri, dar mi-e lene. Am chiar aici 2 pește în nisip, da, și cred că aș putea ca să găsesc niște cufere, dar mi-e cam lene. Mai repede pescuiesc. Stai, vine ceva. Alt pește. Hai, încă una. Haide, puiule. Haide. Fuck! Somon, pește și pufferfish. Oricum. Vreau să iau nisip. Și s-a zis cu peștera. Oricum. De ce vreau nisip? Ca să fac sticlă să pun la casă. Să nu poate intra nimeni. Și prin nimeni mă refer la păianjen, pentru că doar ei în cap. Uite aici. Uite un alt cal. Căluț. De ce nu pot? Fac. Probabil fiindcă l-am deja pe altul. Te-am murit. Da, chiar cred că o să, după ce o să am ceva vreun morcov, nu știu ce anume, de ieși afară. Fără cai în peșteră. După ce o să iau niște grâu ceva, o să-l atrag într-un țarc și o să-l țin acolo, că nu vreau ca să-l pierd. Bine, nu se mișcă așa de mult, dar totuși. Așa, deci ce vreau să fac? Pun niște nisip aici, îmi trebuie doar 3. Iau un cărbune. O să mai iau unul. Așa, ca să fie sigur. Și până atunci... Nu, stai, nu e asta. Iar s-a dus.
Așa. Niște bețe. Mai iau piatră. Așa. Asta e. Bun. Și mă duc să minez și fac, am uitat ceva. Nu mai am, nu? Ba da. Torții. Perfect. O să minez aproape toată noaptea. Gata, am ieșit pe ușă. Foarte greu. Unul dintre cele mai grele lucruri din lume. Să ieși pe ușă. Așa. Mergem aici și... nimic. Ce? Am auzit un zombie. E o peșteră pe aici, pe undeva. Știu sigur. Că n-am cum să aud un zombie atât de jos. Gravel? Flint. Iron! Am mai găsit. Pe bune, doar unul. Bun. Cred că încoace nu o să mai minez. O să minez în cealaltă direcție. Pentru că mai am una. Și... fac, m-am pierdut. Cred. Nu, stai, aici. Așa. O să minez încoace. Așa. Aoleu. Durează mult. Chiar vreau ca să găsesc ceva. Mina, fuck you. Mai punem o torță. Deși m-am mirat când am auzit zombiul ăla acolo. Chiar cred că e o peșteră pe aici pe undeva. Eu o să caut. Dar haide mă, nu mai găsesc și eu ceva. Azi. Nu,
Nu vreau granit, nu-mi place. Pe aici fac numai piatră. Altceva chiar nu... Ce nu găsesc altceva? Da, mersi. Mi-ai dat granit. Aoleu. Ioi! A dat norocul peste mine. Am găsit în sfârșit și altceva. Stai! Îmi trebuie un picaxe de iron. Așa că să mă duc să-mi fac una. Haide. Am minat ceva până am găsit aur. Sunt foarte jos. Haide. Am ajuns? Da. Bun, deci pun asta aici. Și asta. Și asta. Și o să iau 3 de-astea. Și 2 de-astea. Așa. Gata. Am ieșit pe ușă, un miracol. Și mi se face foame. Dashing through the vents, the story makes no sense. Aici e. Gata, uite haurul. Sunt bogat. Sunt bogat, putred de bogat. Nu mai sunt. Destul de bun. Eu cred că o să minez în jos de aici. Să văd dacă mai găsesc ceva tot prin zona asta. De obicei, tot prin aceea zonă unde este un or, uite, se află și altele. Și de obicei, și de asta caut eu de cel mai multe ori prin aceleași locuri. Niciodată nu știi ce găsești. Mai ales că dacă te duci tot mai jos, găsești tot mai mult. Adică începi să te plictisești de cărbunele astea la cât găsești.
Așa. Uite, iron. Got it. Cât mai mult iron. Vreau ca să-mi fac o armură completă de iron. Pentru că deocamdată am doar asta. Nu, stai aici. Așa. Bun, cam atât cu minatul, cred. Acum o să mă duc sus. Ei bine, de data asta chiar am găsit lucruri bune. Haide, sari, auto-jump. Mi se face foame. Fac. Este. Am ajuns. Mi s-a făcut sticla. Bun. Punem piatra aici. Și cărbunele. Sticla o păstrez. Și acum să-mi fac o armură. Mai întâi niște pantaloni și niște pantofi. Așa. Pot să-mi fac un flint în stil. Chiar vreau ca să-mi fac. O să-l țin aici. Toarțele le bag la loc. Și cam atât. Bun, e zi. Mereu verific la pat. Patul e ceasul meu. Dar am uitat să mănânc. Trebuie să mănânc ceva repede. Bun, am un d-ăsta. Și ce mai am? Ei, mi s-a făcut haură. Să pot de bogat. Le iau pe astea. Nu tu. Le pun aici. Mănâncă. Așa. Mai bine. Ble. Sunt cam legușit. Acum o să mai pescuiesc, pentru că vreau neapărat un saddle, ca să călăresc căluțul. O să-l bag în mină.
Altceva? Nimic? Azi, te rog. Uite calul. What the fuck? What the fuck? Uite, doi cai. Unul e mai mic. Pește. Trecem cu acest. Pescuiesc un cal. Nu. Fac. Mi-a scăpat calul. Eu am un cal mai frumos. Alt pește. Da, grozav, să face noapte. Ui, ce-i cu tot lagul ăsta? Așa. Trecem prin ușă, like a boss. Dacă nu uiți tu pentru un timp în peșteră, în mină, o să se facă niște iarbă și nu vreau asta. Pentru că pentru că așa o pot pierde. Da, fac this. Pune astea aici. Ia peștii. Mănânc-o. Așa. Hai, fă-te pește, fă-te. Bun, nu s-a făcut. Dar nu pot să-l mănânc. Așa. Ei bine, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să lăsați un like și pentru costumul meu foarte badass, fără tricou așa, și să vă abonați dacă vreți să vedeți mai mult. Iar până data viitoare, eu am fost Legendarii Banii. Pa, pa!